X5. X7, sunt 2004. Oh. Oh, cornii salon. Salon mai plin. Deschide șuflet. Are condiționat. Cine mă bat curentul? Bag pula. Baba rog. Iau, ieșim la trans. Nu, turmus. Bagajul cu coaia panciocul. Oh. Bă, reglează oglinda, nu văd. Reglează. Eu? Da, tu. Stai. Reglează tu, bă, nici urma să mă părească. Așa e bun? Da. O, normal. Bag soan în ochi, n-aș merge la sticlă. Sigur e, de. Bă, dar știți o De plină mergea pe elipoc, tot tractor. Salam aleikum, babuia. Babulea. Bă, bă, sunt rochiat, trăie, tu. Ia la pune, hai tormuzei. Surpluze. Dă să dau și ea. Bine, închis brăză. Ia, la experimentul lucrează? Lucrează? Nu lucrează. Lucrează, am zis. Zi de gazul. Ia de Dai gază! Băi! Dai gază, o să că-am tras, o, bleștoare, bă, nebun. Am prea Marica, mă. Țică, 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 uite. Nebune. Marica, hai, du-te. Привет, девчонки, суй! Ia, sui facă nimic! Суй, trас! Uite. Oh, sui, bă! Unde tornul lucrează? Ia, ne-am făcut cu una mașină, e cu Ia, și merge încet mașina asta. Merge animală, Marie. Ei, iau. Trolebuz, Chișinău, Moldova. Cine Moldova? Nu știu asta. Îți mai Da, rupează. da, da. Bă, am tormoză! E colegul mai întarcă. Mai întarcă. Faci schimb lămși. Ia de, avem mare. Ia, ai condiționat? Am condiționat. Dai că îți cheamă să-mi pul jos aici. Dă-mi pul. Ce ești, nahu? Ia că aici e Parlamentul la Verejeni. Parlament Chișinău-Verejeni. Oh, și el pe noastră, mă, că-i Dumnezeu să rămân. Bă, dar eu nu văd nic înainte. Au la gâște, blea. Unde crești? Cică, uleac, da, asta. Ia! Zburui! Ia! Ia, mazai! O, salam aleikum! Hai cu noi! Așa s-a, blea. Știți, bă, și n-ar vrea să fac mașină la buxuit? Mașina busiernă. E că intrăm în Chișinău, mă. Se spunea să iei pe canal, așa e chiar. Da, e mai interesant canalul. La bani o fut. Un pic dânsul la bani. Da, tu te mai... Am mai apert pe la ghet? Ce ori gândă, că nu răzvăi, ba, soare, uite, stai că mă dau. Eu știu așa de-a. Ia, tu. Подмежник. Пи-пи-пи. Ой, mă strochești, stai! Oh, strocheturi în mașină faci. Ei, strocheturi, că nu mergi în robot. Vedeți om biegul? Ia de, și mai simți bordul. Oh! Mai simt bordul, nu simt nici o pleașă, nici. Bă, chetele, e normal, e chetele am vrei.
canal! Bă, nu ți întormi, zăi! E, bă, stormi zăla de zândă! Da. Oh! Oh! Suca și da, mă, eu vreau să spun ce n-auzi! Adio. E ca Ștefan cel Mintel? Ștefan cel Zi să e pe canale. La Valea o să împingi un tractor în pula, să dați la mine în comună. Ia. Să-i mai întorn fără-i. Oh. A văzut tormozul nostru, ne văzut. A intrat strada Albișoara. Chine ai una așa de urmă, uite, gălăgie, bine. Strada Albișoara. O, așa-s buximunea. Da, dar mie îmi place. Oh, nu-l cer să nu. Iau, nu mă strachilă. O? Ia că aici e bună. Ah, dai ca, închide ușa, închide ușa, închide ușa. Wow. Expiață. Ia-o-le. Hamer, bă. Ia-o-le, băi. Că boldurile în pulă. Da, e Ce struce. cu bol? Oh, buxe, E seama acolo, e strâns pe scadului. eu buxe. Oh. E că am ajuns Am ajuns la autoservice. și la Găinați. Noroc, Nelu! Nu am mai ajuns. Bă! E că de bunel Ciao, cu alea. bambino! Băi! Asta mașina mai e de pe conveier. Conveier, blea, nou-nouț. Nou-nouț, fix în fix, ca acasă la Moldova. S-a stot în zup. Bing, bing, bing. Bing, bing, bing. Bing, bing. Dă o fână! Ia-o, cu tormozul în loc. Am pura 12 așa. Dar puteai, ia-o, eu tragi singur. N-ați în pulă Stânge, fanaricul. Dar ascultă-i,